Salutare! Mike Ciolan, salut! Și produsul unde este luat și dus la client? Cum ajunge în stocul Amazonului? Mersi! Păi hai să-ți arăt, da? Procesul. Deci, am ales 5 produse pentru exemplu. Asta a fost exemplu aseară, încă 4 aici, da? Deci, am pregătit aplicația, scanăm unul câte unul, da? Scanăm unul câte unul, cum am spus. Alegem produsul. Luăm asinul de aici, îl am adăugat în Amazon, facem unul câte unul. Tot procesul ăsta este în filmulețul de ieri, îl veți găsi acolo, nu mai reau procesul, da? Deci vom face la toate, le adăugăm în inventarul nostru. În 15 minute, el va fi deja prezent activ în Amazon. Apoi urmează altceva. Deci, în momentul de față, ele au început să apară în Amazon. În momentul ăsta, după cum spuneam eu, vând 118 produse acolo și sunt 5 selectate. Dăm mai departe. Mai departe selectăm aici Sender, Plinish și Inventar. Mai departe ele sunt adăugate, ne întreabă, îi dăm yes aici, continuăm. Apoi apare astfel de mesaj list of as BA, scuzați-mă, sunt obosit după zic asta. Apar produsele aici, le băgăm aici la Small and Light pentru că multe dintre ele se califică pentru a fi Small and Light, asta înseamnă să plătești mai puține taxe și noi le dăm aici și schimbăm Small and Light. Iar apoi în josul paginii, după ce s-au terminat toate produsele de aranjat, list. Apoi Amazonul vrea să știe detalii despre produs, cum îl facem. Aici avem nevoie să selectăm. Dăm aici, selectăm și vă să spunem, în cazul nostru, noi facem prepul singuri. Selectăm aici no prep needed, adică nu mai este cazul să-l facă nici măcar Amazon sau să trimite la prep și dăm save. L-am salvat. Mai dăm o dată save și deja el a trecut aici, deci este pregătit. Spunem numărul de unități câte trimitem și data de expirare, în mare parte ne uităm pe ambalaj, că scrie acolo. După ce am terminat de adăugat și le-am pus, dăm aici pact individual. Apoi ne întreabă felul cum le împachetăm. Eu am zis că sunt 5, dar sunt 4 până la urmă, n-am mai așteptat să încarce ultimul produs. În cazul de față punem într-o cutie sau mai multe cutii, dar nu ne intră într-o cutie. Dăm confirm, ne întreabă aici dimensiunea cutiei, lungime, lățime, înălțime și greutate. După ce am trecut ceva estimativ, că oricum o să șterg asta. Dăm confirm, ne spune aici că e ok, ne-a dat văzut-o și dăm confirm și apoi să mai deschide o fereastră, scuze, aici sunt date personale, deci așa. Când ne întreabă când trimitem pachetul, astăzi 19, când facem și filmulețul. Apoi ne dă o cotație când ne costă shipping-ul să ducem acolo 2. Apoi ne oferă varianta cea mai simplă de la UPS, da? Click și apoi confirm. Ia uite aici. Simplu. Am confirmat. Apoi, scuze, ne apare aici, sunt date iar personale. Ne apare să printăm etichetele, view și apoi send. Dar asta e tot pentru FBI. Iar aici veți vedea că vă dă un shipping, un tracking number. Tot ce rămâne de făcut este să ambalați produsele conform cum v-am arătat în filmulețele trecute și succes tuturor!